Hai să vorbim despre asta. Ciul nostru nu este să stăm în stradă. Acum 5 ani te-am votat ca tu să fii în fruntea noastră, nu pe pârtie la schi privind cu atenție și îngrijorare în timp ce noi facem treaba ta. Nu cumva ți-au luat mai multe concedii decât bastoane am primit noi pe 10 august? Hai să vorbim despre asta. Acum 5 ani te-am ales paznic, dar ce-a mai rămas din România aceea pe care te-am pus să o păzești? Ai ajuns notarul lui Dragnea și ai dat din numeri că n-ai avut ce face. Dar să dai a treia șansă PSD-ului ai putut, până au făcut praf tot. Auzi, tu în 2017 dormeai când ne rugam de tine să faci referendumul ăla ca să nu mai ajungem aici? Hai să vorbim despre asta. Noi suntem niște banali. N-avem fața ta de președinte, nu coborâm din limuzine și nu vorbim doar cu oameni aleși. Dar nici nu știm să tăcem până când anormalul devine normal, fiindcă noi nu suntem ca ei. Chiar când avem brațele legate, știm să strigăm adevărul. Dar tu, 5 ani de zile ai fost ocupat să pari ocupat. 5 ani de zile nu ai dat un singur interviu, Barosane. Hai să vorbim despre asta. Tu, ca cine ești? Și dacă tot nu vrei să vorbim despre asta, fii ca noi și dă un vot pentru Dan Barna. E omul nostru și nu-i convine cu dăncilă în turul 2.